a trecut. Adică nici n-a fost. Mie nu mi-arde de glume din astea tâmpite, Șbilț. Nici mie, fetițo. Dar am vrut să te smulg din brațele lui Virgiliu. Lasă-l în pace că-i plicticos. Iar cu vremea te tâmpește. Crede-mă că vorbesc din experiență. Șbilț, ești... Oprește-te, gata. Ești în stare să mă faci mai gata. Te-ai batjocorit singură. Suntem veri primari. Purcedem la aceeași rădăcină. De la o vreme a ajuns de nesuferit. De la o vreme încoace ai început să mă iei cam de sus, așa. Ai un aer de superioritate. Nu, ai dreptate. Eu sunt un fleac. Eu nu sunt anul al 4-lea la facultate. Nu sunt în ajunul licenței pe când dumneata. Dar ochelari, de ce nu porți? S-ar da o înfățișare mai pedantească. Puh, ce ți-e și cu intelectualele astea. Din pricina ta nu pot să-mi prepar examenele. Vreau să te smulg din brațele celui mai ordinar plagiator. Numai tu singur ești original. Păi să crezi că numai eu, fiindcă sunt părintele unei lumi noi. Uitasem că lucrez de 12 ani la un op monumental, fără să fi scris un rând măcar. Eu cuget înainte de a scrie și nu după ce am scris. N-ai decât să cugeți. Când voi muri, se va vedea ce era în capul meu. Ce știi tu, fetiță? Îmi pare rău că suntem de același sânge. Tu ești o nenorocită. O nenorocită. Ai moștenit de la bunicul nostru numai partea lui cea rea. Creierul se vede că mi l-a lăsat mie prin testament. Șbilț a fost un om. Nu-l chema degeaba așa cum îl chema. Strașnic hingher. Isprăvește. Cred că nu-i prea mare cinstea să te tragi dintr-un hingher. Protestez! Bunicul nostru își făcea meseria cum face adevăratul artist. Se topea de fericire la sfântniturile dobitocului sugrumat de Șbilț. Destul! Poftim. Să iau înainte. Latrii, ca la urmă să sfârșești prin a cere bani. Gata. Ia-i și isprăvește, poftim. Cum? Numai 3 lei? Oh, pe asta-i batjocură. Parcă m-ai pus sub interdicție. Nu uita că rup de la mine, n-am mai mult. Și dacă nu-ți place, muncește. Numai dobitoacele muncesc. Dar aș vrea să știu ce o să te faci fără mine. Tu crezi că eu trăiesc pentru că trăiești tu? Da. Nu uita că sunt cu 10 ani mai în vârstă decât tine. Și deci tu ești aceea ce te-ai născut ca o necesitate a ființei mele. Acum îți înțeleg ifosele tare de superioritate. Fetiță, pământul e o pepinieră de neroz. Șbilț? Ți-am dat bani ca să mă lași în pace. Crino, bine că ai venit să mă scap de nebunul ăsta. Vai, iar vă certați? Iată singura ființă omenească în fața căruia mă prosternez în genunchi la picioarele ei. Domnule Șbilț, Ai ajuns de nesuferit, sperii fata. Dacă tu ești în anul al 4-lea, nu uita că eu păzesc universitatea de 12 ani. Hai, respectă veteranii. Haide-mi dincolo, Crino. Da. Rămâi, Crino. Vii, Crino, ce faci? Dacă nu mă lasă Șbilț... Vrei să-mi spui ceva? Da, firești. Deși mi-ajunge doar să te privesc. Îmi place să mă uit în ochii tăi albaștri, lung de tot. Știi de ce ai venit aici pe vremea asta? Da, hotărâsem cu Fana să mergem împreună la curs. Te înșeli. Ai venit fiindcă ascultat de o pornire pe cât de puternică, pe atât de inconștientă. Te-a adus dorința mea nemărginită de a te vedea. Vrei să mergi cu mine, Crina? În lume. Și ce să facem? Apostolat. Sunt încredințat că nu mi-este dat să-mi scriu opera cu condeiul, ci cu fapta. Trebuie să plecăm în lume și să propagăm sinuciderea, să nu mai rămână un om pe lumea asta, pe pământul ăsta. Vorbești serios, domnule Șbilț? Știi tu de ce oamenii sunt răi? Știi tu de ce Tofana nu mă cinstește cum trebuie și nu-și iubește amantul, deși eu am învățat-o să buchisească întâile slove, iar castrișii dă adăpost, hrană, îmbrăcăminte, cum neam de neamul ei n-a avut. Și eu sunt un ticălos, Crino. Sunt leneș,
mai sunt și bețiv. Beau foarte mult. Dar nici Fana nu-i vinovată că nu-i cum să cade. Nici eu, precum nimeni dintre oameni nu-i vinovat că în loc de adevăr scuipă o minciună, că în loc să dea fură, iar în loc să îmbrățișeze pe aproapele său îl sugrumă. Suntem toți suntem bolnavi. Tot pământul ăsta e un spital, dacă nu cumva un uriaș așezământ de sănătate. Ce are a face spitalul cu sinucidere? Are, fetiță! Dacă toată omenirea se distruge și germenul degenerării rasei omenești. Dar nu te îngreji tu de asta. Pământul va avea grijă să creeze a doua oară pe om și îl va crea. Omul primitiv, de sănătos și la trup și la minte, cu civilizația moștenită de la răposata omenire, va izbuti să atingă culmea geniului uman. De ce nu mă întrebați care e acea culme? Care? Elixirul vieții veșnice. Nemurirea. Am zis și vă las. Crina, nu cumva l-ai luat în serios? Știu și eu ce să cred despre vărul tău. Eu nu l-am luat niciodată în serios. Aiurează câteodată frumos și atâta tot. E un geniu pustiu. Poate din pricina asta, cu toate că mă scoate din sărite. Îl iubesc ca pe un frate geamăn. Tu ești un suflet de elită, un suflet distins, dominator. Nu vă potriviți de fel. Of, nu mai înțeles. Și nici nu o să înțelegi ce am vrut să spun. Grina, da? ți-ai închipuit tu vreodată că eu sunt o femeie ce sufăr cumplit? Tu? Stai, ce-ai zice tu? Dacă ai avea un bărbat bogat și frumos. Ei, nu poți să spui că nu-i frumos. Bine, să zicem și frumos, care să te iubească mult de tot și să-ți dea mai mult decât îți trebuiești. Oh, l-aș iubi. Păi cum să răspunzi altfel iubirii decât prin iubire? Tu vei fi fericită, Crina. Vei muri la 90 de ani. Să dea Dumnezeu. Așadar, nu-l iubești pe Castriș? Nu. O să-l iubești cu vremea. Niciodată. Și vreau să-i pun capăt. Da, uitasem că peste câteva luni ești licențiată și deci profesoară. Vei fi fericită atunci. Îți vei câștiga singură pâinea și lumea îți va uita păcatul la care te-a împins nevoia. Dorești o viață mai bogată decât îți poate da Castriș, nu? Poate vei găsi unul mai bogat. Nu mă miră, ești frumoasă. Știi că și eu te iubesc. Dar dacă l-ai găsit, mărită-te cu dânsul. Al doilea păcat nu ți s-ar mai ierta. Vreau să fiu fericită. Și atâta tot. Asta o vreau. Și o vreau cu orice preț. Nu spune așa, Fano. Tu nu știi ce-i sărăcia și dacă ai știut-o, ai uitat-o. Tu n-ai fost niciodată la mine. Nu știi cât de hâdă e odăița în care îmi petrec cei 18 ani ai mei. Fac focul mai mult de rușine de 2 ori pe săptămână. N-ai idee ce plăcere îmi face când vin la tine. Tu ai 3 odăi mari cu antreu. Tu ai mobilă nouă, moale. Ce n-aș da să am și un fotoliu, măcar un fotoliu. Tu ai covoare, nu? E așa de cald la tine, așa de cald. Crina, toate astea nu prețuiesc nimic. Te rog să locuiești la mine 3 zile și o să vezi cât prețuiesc. Dacă n-ai fi copilă, ți-aș răspunde răutăcios. Ia-ți și tu un amant. Crina, eu sunt o intelectuală. Vreau să spun cu asta că îmi dau seama ce este viața. Datoria mea e să știu cum să trăiesc. Castriș! Sărmâna, sunt fericit că n-ai plecat încă la curs, Tofana. Ce faci, domnișoară Crina? Mulțumesc bine, domnule Castriș. Dar știi cât sunt de vesel, pe cinstea mea, viața e un dar. Numai prin faptul că trăiești înseamnă că ești fericit. Nu-i așa, domnișoară Crina? Știu și eu. Te mai îndoiești? Îi poftim. Câți ani ai, domnișoară?
18. Oh, când ai o vârstă așa de frumoasă. Și tu ești grozav de bătrân. Păi tocmai pentru că nu sunt. Atunci n-ai mult să faci moral. Oh, ce generație de femei. Uite, eu nu l-aș închide fetelor universitatea. Vrei să spui că femeia nu e aptă pentru cultură? N-am zis niciodată, dar cultura le împietrește inima. Nu așa admite închiderea universității pentru noi fetele. Nu e rău ca și noi să ne câștigăm pâinea. Prin asta ușurăm truda viitorilor noștri soți. Bravo, domnișoară. Ei, ce dar vrei să-ți fac? Niciunul, domnule Castriș. Nu, asta nu se poate. Pe ziua de astăzi sunt atât de fericit încât vreau să înveselesc și eu la rândul meu pe cineva. Iartă-mă, Fana. E tot la asta o cumpărasem pentru tine. Dar eu dăruiesc domnișoarei Crina. Nu te iert, dar te felicit. Atunci, să o porți sănătoasă. Domnule Castriș. No, te rog să nu faci pe mofturoasa. E destul că-ți permis să-mi spui domnule. Când ai ști ce bine te prinde, te-ar trece lacrimile de bucurie. Hai, poftim, uite-te în oglindă, domnișoară. Și apoi îndrăznește de mai crâcnește. Privește, Crina. Nu știu dacă pot să o primesc. Mă rog, multă vorbă sărăcia omului. N-am înțeles care va să zică. Acum mă rog aminte. Vreau să vorbesc ceva cu Tofana. Dumneata, iau înainte încetișor până la universitate. Tocmai bine te ajunge și Tofana. Da, cu plăcere, domnule Castriș. Așa, domnișoară, fără supărare. Nu sunt nepoliticos, ci egoist. Vreau deocamdată numai între noi doi să împărtășesc o mare bucurie. După curs vei veni cu Tofana și ne vei face plăcerea să iei masa împreună cu noi. Va fi un adevărat banchet. E cea mai frumoasă zi din viața mea. Îți va spune Fana la curs despre ce e vorba. Vom bea șampanie, domnișoară. Vom bea șampanie. La revedere, Fana. La revedere. Și mai zici că nu ești fericită. La revedere, domnule Castriș. La revedere. Pe drum voi încerca să ghicesc bucuria dumitale. N-ai idee cât de mulțumit mă simt după ce fac un bine cuiva. Umbla pe vijelia asta cu gâtul gol putea să răcească. Colac peste pupăză, peste sărăcie boală. Parcă o văd cum se oglindește în toate vitrinele să se vadă cum îi stă. Nu-i vorbă, se uită ea și așa, e fată doar. Psihologia lucrurilor noi, mă știu pe mine. Dacă port o pereche de ghete noi, mă uit mereu la picioare. Tu nu spui nimic? Ce să spun? Dar bine, Fara, crezi că de florile mărului am gonit pe biata Crina? Ori crezi că fac pe veselul numai ca să-ți pară că sunt un băiat de viață? N-am băgat de seama că ești vesel. De ce mă întristez? Vestea pe care ți-o voi da e atât de mare încât îi se cuvine o mai bună dispoziție sufletească. Nu te face cel puțin curioasă? Nu. Nu sunt curioasă pentru că o bănuiesc. Mătușa ta ți-a dat iar câteva sute de lei. 1000. Dar stai că n-am isprăvit. Tata. Stai, că acum te pricep. Domnul senator Castriș catadixește în sfârșit să facă mezalianță cu familia Șbilț. Da, ne vom căsători. Chiar dânsul vrea să ne cunune. Ne dă și moșia pe seama noastră. Dau dracului universitatea. Tot pământul e mai sănătos. De acolo iese pâinea. Vreau să am un răspuns. Păi, mai e nevoie de un răspuns? La revedere, Castriș, mă duc la universitate. Stai. Totuși răspundem. Ții să-ți răspund chiar acum? Că nu primesc? Cel puțin că deocamdată nu mă ademenește căsătoria. Vorbești serios? Ca niciodată. Căsătoria asta nu numai că nu mă încântă, dar o detest. La revedere. Te rog, câteva clipe. Cu adevărat nu vrei să fii soția mea? Castriș ți-a mai spus-o și nu înțeleg de ce te miră refuzul meu. E foarte logic. Nu vrei să fii soția mea și totuși ai primit o situație inferioară, mai jignitoare chiar. Îți răspund tot cu logica. Ca prietenă, nicio legătură trainică nu mă ține alături de tine pe când altfel. Ai timp să o știi. Eu una am vrut să te cruț, dragul meu. N-am câtuși de puțin poftă să mă jertfesc ție toată viața. E drept că mi-ar veni în ajutor divorțul, dar fiindcă ai fost bun cu mine, nu vreau să te fac de râsul lumii.
Ți se oferă o partidă mai strălucită? Nu. I-am spus-o de altminteri și Crimei. Simt că viața pe care o ducem nu e tot ce se poate oferi unui suflet ca al meu. Nimănui nu e dat să se bucure de toate bucuriile vieții. Se poate. Am însă o datorie față de mine însă, să încerc. Numai oamenii inculți sunt fataliști. Pentru ei, de altfel, s-a și scornit fatalitatea. Noi, ceilalți, însă, avem chiar datoria să ne învingem neputința, căci asta e în fond fatalitatea. Nu? Bine, și ce vrei să faci? Castriș, mă iubești? O știi prea bine. Mult de tot. Voi căuta atunci să-ți ușurez, pe cât îmi va fi în putință, neplăcerea despărțirii noastre. Despărțire? Da. Așa e. Da. Și când se va întâmpla asta? Nu știu, nu. Timpul mă va povățui când. Va depinde însă și de felul cum vei ști și tu să te obișnuiești cu această idee. Te-aș ruga să mă ajuți și tu. Ca asta și-ar fi păcat să ne irosim viața chinuindu-ne. Viața e grea. Ceea ce ți-am oferit eu nu vei găsi ușor. Cu ce o să trăiești? Că și la urma urmei și o bucățică de pâine e greu, e foarte greu de câștigat. Potărât, lucru șbilț, e un mare cugetător. Tocmai azi am aruncat și eu vorbele astea în față și știi ce mi-a răspuns? Fetițo, pământul e o pepinieră de nerozi. Și răspunsul acesta mi-l servești mie? Da, ca să-ți iasă din cap gândul că atârn de tine. Frumos. Mulțumesc. Nici că se putea un răspuns mai bun la bucuria mea de adineauri. Bucuriile prea mari poartă în ele germenul decepției. Veșnic aforism. Universitatea ți-a mutilat sufletul. Draga mea, trăim împreună de 4 ani. Care va să zică de 4 ani te chinuiesc și eu n-am știut nimic. Da. Dar ce să răspund acum mătușii mele? Am luptat atâta vreme cu tatăl meu. I-am biruit îndărătnicia și acum... Mâine mătușa te așteaptă la dejun. Vrea să te cunoască. Acum ce o să-i spun? Spune și tu că sunt bolnav. În sfârșit. O să mă întrebe de nuntă. O spune că suntem ocupați cu examenele, dar eu am amânare logică. Nu, Tofana. Nu sunt un om care să se dea învins. Natura nu mi-a agățat zadarnic mușchii ăștia pe scheletul meu. Și apoi iartă-mă, dar tu treci printr-o criză de nervi. Cred că îmi dai voie și mie să încerc să lupt. Da, să lupt, deci împotriva zăpăcelii tale sufletești. Cu alte cuvinte mă faci nebună. Nu, nebunia e zăpăceală mentală, nu sufletească. Mulțumesc. Acum mă lași să mă duc la universitate? Dacă vrei, te și conduc. Da? Poftim. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Dumneavoastră închiriați o de imobilate? Nu, domnule, urcați-vă la al 2-lea etaj. Domnule. Da? Domnule, cred că nu mă înșel. Și eu așa cred. Eu sunt Rudi. Precum tu, ești Castriș. Tocmai de neînchipuit. Te credeam mort. Cum mort? Cu ce ocazie pe aici? M-am întors și eu în țară. Așa e, că tu plecasești parcă la Paris. Am colindat prin toată Europa, afară de Rusia și peninsula scandinavă. Tu ești la tine acasă sau în vizită? Să-ți o prezint pe soția mea, domnul Rudi, fostul meu coleg de bancă de liceu. Astăzi probabil student, dacă nu chiar doctor în drept. Doctor în drept? N-am eu asemenea vanități. Doamnă, să mă credeți, singurul motiv pentru care am luptat să-mi capăt bacalaureatul a fost de frică să nu fac armata 3 ani în loc de 1. Da, uitam de cameră. Închipuiți-vă că umblu cu bagajul după mine. Nu știți, e bună camera? Bună și ieftină. Perfect, atunci sunt ca și mutat. Îmi duc bagajul sus, dau drumul trăsurii și apoi trec pe la dumneavoastră. Ce întâmplare ciudată. Iată-vă pe cale de a reînnoi o prietenie veche. A venit la timp. Dar tu nu te duci la universitate? Mai am timp și... Apoi este și nepoliticos să plec tocmai acum. Voi ați fost prieten bun? E inteligent? Relativ. Pe cât era de prost la învățătură, pe atât era de iscusit afară din școală. Are o figură foarte delicată. Da. Nu-i cumva poet? Pe atunci le știam prozator. Făcea scrisori de dragoste. Nu frumoase, dar norocoase. E bogat? Ba, chiar sărac, dar de familie bună. Dacă nu mă înșel, e orfan. Acum cu ce-o fi călătorit prin Europa, nu știu. Mi-am așezat până una alta bagajul la ușa dumneavoastră. Dar de ce nu l-ai adus înăuntru? Dar scoate-ți tonul, te ajung. Da. Ești bun să-mi spui și mie.
De ce n-ai fost prin Rusia și peninsula Scandinavă? Cu plăcere. În Rusia mă temeam de Siberia. Iar în peninsula Scandinavă, din pricină că pe acolo femeile sunt prea culte. Cel puțin așa se zice. Și dumitale nu-ți plac femeile culte? Nu că nu-mi plac, doamnă, dar mă pun pe mine într-o situație foarte neplăcută. Și când mă gândesc că soția mea peste câteva luni e licențiată în litere și filozofie. Ești lipsit de tact, Castriș. Domnule Rudi, de ce nu iei loc? Da, mulțumesc. Bărbatul meu nu prea e delicat de felul lui. Așa e, ia loc, dragă. Da, mulțumesc. N-ai idee ce mare plăcere mi-ai făcut când te-am recunoscut. Da, dați-mă întâi voie să-mi vizitez proprietăreasa. E de prisos să te grăbești. La nevoie găsești la noi un pat destul de moale. Da. Vă rău dulceață? Tofana. Da. Fă chiar tu în persoană onorurile casei. Cu plăcere, imediat. De când ești sosit la București? Abia de la altăieri. Și cu ce gând ai venit? Să muncesc. Am la mine câteva scrisori de recomandație. Vreau să intru la o gazetă franțuzească. Ești la curent cu politica noastră? Deocamdată aș vrea să redactez carnetul mondain. Cu rochiile sunt mai în curent decât cu politica. Dar tu ce faci? Îi sprăvesc dreptul chiar acum în iunie. Și te-ai căsătorit? Da. Interesantă soție, chiar frumoasă. Ai mare noroc că ești tânăr. 5 ani mai mulți decât ai. Ți-ar fi fost fatal. Cum văd, vii înarmat cu numeroase și serioase cercetări, dragă Rudi. Rutină, dragă prietene, rutină. De altfel m-am și întors să pun capăt apucăturilor astea ușoare. Prea m-a luat lumea la ochi. Vreau să fiu și eu ceva mai considerat. Rudi, ești încântător. Ai venit să te reabilitezi. Da, ăsta e cuvântul. În privința dulceții, te rog să nu faci niciun compliment, e cumpărată. Niciun compliment, doamnă. În fața intelectualelor eu tac ca un elev de 17 ani. De ce te-ai legat la cap? Iar te doare capul? Da, precum vezi. Dar de ce nu e un piramidon, dragă mea? Am eu ceva mai bun decât piramidonul. Imediat. Castriș, Da? Castriș, dacă ești bun, du-te tu până la universitate și ia note în locul meu. E o prelegere foarte importantă și n-aș vrea să o scap. Nu-i Crina acolo? Crina e în anul întâi. Dacă te-am rugat, du-te, dragă. Bine. Ai, și capul, Doamne, cum mă doar. Abia acum pricep de ce am fost așa de rea cu tine. Bine, Tofana, alerg. Mi-ai spus o vorbă mare. Dar ce facem cu Rudi? Rudi n-are decât să se ducă la proprietăreasă, să se doamne. Poftim? Este o bomboană parfumată. Se ia fără apă, pentru că are un gust delicios. Sunt nevoit, dragă Rudi, să lipsesc un ceas de acasă. Nu. Nădăjduiesc însă că la întoarcerea mea te voi găsi tot aici. Dacă nu-ți place să-ți pierzi timpul, repede de sus până la proprietăreasă și înțelege-te cu dânsa. Oricum, nu pleca până mă întorc. Dacă Tofanei va trece capul, vom petrece, Rudi. Vom bea pentru venirea ta în casa noastră și vom bea pentru... Castric, te rog. Da. Te rog. Las că-ți spun eu la întoarcere. La revedere. La revedere, Castric. Bomboana dumitale e plăcută. Nu-mi rămâne decât să aștept rezultatul, nu? 5 minute, doamnă. 5 minute. Tocmai atât cât îmi trebuie mie ca să mă înțeleg cu necunoscuta de sus. Nu scăpați în 5 minute. Ce? Proprietăreasa e foarte duralivă. A fost de vremuri frumoasă. Ce? Iată, uite, o mandolină, panglicuțe. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 17. 17 panglicuțe. Cine o mai fi și omulețul ăsta? N-am noroc. Proprietăreasa nu e acasă. Curios. N-au trecut nici cele 5 minute oficiale ale bomboanei mele și durerea de cap va și trecut. De unde știi dumneata? Ați luat legătura de la cap. Da, sigur. Efectul a fost extraordinar. Foarte curios. Pe când urcam scările la proprietăreasă, mi-am adus aminte că am greșit cutiuța.
Și în loc de o bomboană medicinală v-am dat una obișnuită, de cofetărie. Da, se vede că sugestia... Sugestia? Ați spus? Anume ce fel de sugestie? Vreți să mă umiliți cu neștiința mea? Nu, domnule. Nu sunt nici pedantă, nici rea. Am numit. Acum sunt sigur că nu vă mai doare capul. Sunteți mai mult decât bună. M-am schimbat? Nu să ți se pară curios dacă îți voi spune că nu m-a durut capul deloc? Am ghicit de la început că nu vă doare capul. Da? Dar că voiți să vă scăpați atât de mine cât și de Castriș. Domnule atot știutor, aici te înșeli. Doamnă, tot ce se poate. Întâi de toate nu sunt doamnă, cel puțin în fața legilor. Scuzați, domnișoară. Așa îmi place mai mult. Domnișoara Tofana Șbilț. Sunteți germană. Nu, domnule, Șbilț e un cuvânt românesc. Tot ce se poate. Șbilț, da. Și ce înseamnă? Nu știi? Nu. Bine, îți va spune vărul meu, dar te rog să nu-l întrebi de față cu mine. Știi să cânti la mandolina? Puțin de tot. Un singur cântec. Îți dau voie să cânti unicul dumitale cântec. Desigur, un cântec cu foarte multe nume proprii. Mandolina dumitale e foarte caragioasă. Poftim. Parcă e o mahala joaică înzorzonată cu falnicile astea. N-am înzorzonat-o eu, doamnă. Nu, firește că nu dumneata. Amintirile sunt ca umbrele. Se tind după om și nu lasă în pace. Ai putea să-mi spui cine ești dumneata? Cu 17 panglicuțe la mandolină, ca 17 decorații pe un frac. Un călător ce și-a pus în gând să se oprească în sfârșit. Pierde vara. Ce face femeile în toată firea să-și gonească bărbatul cu dureri de cap. Ești bun să crezi ceva? Vreau să văd dacă ți-ai meritat decorațiile. Nu talentul muzical mi-a împodobit mandolina. Atunci, cine ești? Și ce faci? Mai bine zis, cine am fost? Cum să vă spun, domnișoară, ca să nu vă jignesc cumva. Trecutul meu nu e tocmai glorios. E cam... Stați că am găsit. Un prieten mi-a dedicat niște versuri, iar un altul mi-a făcut muzica. Vă voi recita poezia aceea cu acompaniament de mandolină. Ascultându-l, mă veți înțelege ce om de nimic am fost. Acesta este de altfel și unicul meu cântec. Romantică recomandație. Când luna mă vede spre zori, grăbit că mă duc uneori, își spune la sigur prostește: sărman băiat, cât muncește. Eu însă spre câmpul înflorit, pe câmpul cu boare stropit, alerg să culeg, dragii mele, buchete cu roa pe ele. Bravo! Bravo! Nici că se poate ceva mai fermecător și să nu crezi în telepatie. Asta e religia viitorului, fetiță. Ești necuvincios. De ce n-ai bătut la ușă? N-am obiceiul să bat la ușa nimănui. Apoi muzica, mandolina. Mai bine stăteai la cârciumă. Da. Ți-am spus că m-a adus telepatia. Da. Uite, vărul meu, domnul Rudy. Mă rog, are un fel de a se recomanda. Din potrivă, mie mi se pare foarte original și îmi face o deosebită plăcere cunoștința dumisale. Mulțumesc de compliment. Iar te-ai îmbătat. No, fetiță, eu ziua nu mă mai îmbăt, fiindcă ziua bețivii fac impresie Bine, hai, ține banii și pleacă. Na. Pe tine te mână instinctul, nu inteligența. Iată de ce nu-ți răspund.
Am lăsat la cârcium o discuție mai interesantă. Mă duc să o continui. Dacă o să mai vii pe aici, domnul meu, îți voi vorbi de cartea mea. Da. Te pomenești că te fac ucenicul meu. Credeam că nu mai pleacă. Am tras o spaimă pe care n-am mai încercat-o până acum. Am crezut că e Castriș. Nu vă înțeleg. Nu? Nu. Ești viclean, domnule Rudi. Oh. Da. Aștepți mărturisiri de la femei? Firește. De ce n-ai mai face dumneata? Dacă ele te doresc. Mai cântă. Vărul dumitale a căzut pe întâiul și pe ultimul cuplet. Cântecul dumitale e cam scurt. Și rupe pamblicuțele astea. Sunt garagioase. Ți-ți dragi? Dar spune și dumneata ceva. Mă gândesc dacă n-ar fi mai bine să mă duc iar sus, să văd dacă proprietarea sa n-a venit. Da? Da. Da. Dumneata, în clipa asta, te mai gândești? Un om ca dumneata se mai gândește. Dragul meu, sarută-mă. Ce faci, domnișoară? Sarută-mă. Ce faci? Tofana, pot să intru? Dacă ar fi fost Șbilț, știu că ar fi văzut pe dracu. Când citesc nici lui Castriș nu-i dau voie să mă tulbure. Atunci te tulbur și eu. Tu ai dreptul să mă întrerupi, căci în loc să mă tulburi, vii ca un fel de repaus, de reculegere. Exagerez, Tofana. Oricum dăm voie să mă retrag. Coborâsem din colivia mea numai așa, să văd dacă ești acasă. De altfel mă chinuiesc și eu cu un articol de senzație. Jur fixul doamnei Izabela Drino. Iar te chinuiești? Ai la mine hârtie și cerneală cât poftești. Nu-ți rămâne decât să te așezi colea lângă mine și să scrii senin cele ce-ți voi dicta. Mulțumesc, dar eu am ambiția să-mi scriu singur articolele. Cu concursul tău generos am ajuns să nu mai pot redacta o biată informație. Sunt aproape 2 luni de când sunt în presă. Nu pot rămâne toată viața un reporter ce nu poate lega 2 cuvinte. Ce mai pagubă. Ce mai mare de tot pagubă. Nu-mi voi permite luxul ca toată viața să am un secretar atât de inteligent și de cult. Eu te asigur că da. Da? Peste o lună, cel mult 2, te măriți cu Castriș. Iar cel mult în 4 săptămâni îți vei lua licența. Despărțirea e inevitabilă. Ai spus un singur adevăr, licența. Restul e fantezie. Vreau cu orice preț să-mi iau licența acum, în iunie, pentru ca rudele lui Castriș să-mi găsească un post de suplinitoare în capitală. Îl voi avea, Rudi, îl voi avea la sigur. Odată, profesoară, Rudi, te iau de braț și vom intra alături în biserică. Îți bați joc de mine. Nu, Rudi, vorbesc serios. Și aș dori ca și tu să-mi vorbești tot așa. Am eu mutră să fiu bărbatul tău? Rudi, ești singurul care trebuie să-mi fii bărbat. Ce ai de te tot uiți la ceas? Articolul cu jur fixul. Da. Gazeta e gazetă, cere precizie. Până într-un ceas trebuie să fiu cu articolul la redacție. Lasă, nu te mai trece cu firea. Ia, așează-te aici cu o lea pe scaun și scrie. Nu, Tofana, te rog, lasă. Îndată ce voi isprăvi articolul, ți-l voi da să-l corectezi, bine? Bine, fie și așa. Cât e ceasul? 2:30. 2:30? 2:30. Și Crina nu mai vine, se vede că a uitat că trebuie să mă ia la universitate. Bine, să o găsesc acolo, ia, mă duc. Dar articolul meu? Mă găsești la universitate. La revedere, Tofana, am plecat. Ce? Tu pleci și nu mă săruți? Secătură mică. Tofana. Secătură. Vreau să te fac om. 0! 0 și cu 0 fac 0. 0 mulțit cu 0, tot 0. Ce vorbe asta? Vreau să spun că chiar dacă ai înmulți sau împărți pe 0 cu infinitul, tot cu 0 te alegi. Și de la 0 la ceea ce se numește om, e mai mult decât un infinit. Lasă, nu te supăra. Am glumit. Domnul Șbilț e foarte amuzant. Găsești? Da. Mentalitățile noastre sunt în antiteză. Pe cât sunt eu de deștept. Nu uita, Șbilț, că nu-mi plac obrăznicile, Șbilț. A fi o fire veselă nu înseamnă a fi una obraznică. Se vede că nu-i nimic de capul meu de îndată ce mi-ai apărare. Oricum, pentru că mă iubești
și știu pentru ce, îți dau un sfat. Fă-ți geamantanul și mută-te de aici cât mai curând. Deocamdată mă mut în odaia mea. Ai vreun randevu? De unde până unde? Te-ai uitat la ceas? Și? Trecător ca dumneata nu se uită la ceas decât pentru că... treaba dumitale. Nu mă interesează deloc. Ești bun să ne lași puțin singuri? Cu plăcere. Atunci tot eu sunt păgubașă, fiindcă n-am simțit nicio plăcere făcând pe cățelușul la ușe. Am schionat cam mult. N-avei decât să intri. Prezența mea ar fi fost jenantă. Așa? Atunci rămâi, Rudi, rămâi. Scuză-mă, articolul, gazeta... La revedere, domnule Șpilț. La revedere. Tipul ăsta mă va nebuni. N-ai decât să rocolești. Îndată ce trăim sub același acoperământ, ocolirei cu neputință. N-ai decât să te muți. Știu că asta ți-ar face mare plăcere. Ai avea mai multă libertate. Nu uita că sunt văr primar cu tine. Și dacă ți-am îngăduit până acum concubinajul cu Castriș, nu mai pot tolera desfrul. Porți același nume cu mine. Peste 2 luni voi avea plăcerea să-l schimb. La revedere și pe curând, adio, Vereșviț. Avem de vorbit? Am de vorbit cu tine lucruri serioase. Pentru că n-am vreme de pierdut, n-ați 5 lei. N-am nevoie de ei. Nu zvârli ce nu ești în stare să câștigi. Sunt ani de zile de când trăiești prin mine și numai prin mine. Acum că simți că mă vei pierde, pentru că peste puțin timp va trebui să mă cam slăbești. Ești de o obrăznicie care a trecut toate îngăduințele rubedenii. Fetiță! Hei! Uiți cu cine vorbești? Ba, vorbesc cu un ratat! Să spun și eu cine ești? Îndrăznește să crâcnești, Bilț. Și la noapte dormi în cișmingiu. Îți mulțumesc, fetiță. Nu uita însă că și Castriș s-ar putea întoarce această amenințare pitorească. N-are decât să o facă. Firește că ție nu-ți pasă. Ai avut prevedere să pui deoparte și la loc bun banii prostului eluia. Acum nu mai mă mire de ce de la o vreme încoace ai fost atât de zgârcită cu mine. Să-ți fie de bine și la mulți ani. Oamenii deștepți trăiesc de pe urma proștilor. În privința asta, dragă fetiță, suntem perfect de acord. Nu era nevoie să mă faci un ratat. Am nevoie de sprijinul și de sfatul tău. Ce? Sprijin și sfat de la mine, copilule? Da. Am ajuns atât de rău încât trebuie să cer și sfat și sprijin. Tofana, trebuie să-l hotărăști pe Castri să intervină pentru mine la fundație. E un loc vacant și știi bine că... Ce? E rudă cu... Ce? Tu vorbești serios? Vrei să muncești? Sunt nevoit. Pricina poate că e luna asta lui mai, sfârșitul primăverii. Pe mine întotdeauna anotimpul acesta m-a întors pe dos ca pe o mănușe. Mi-a intrat în cap că trebuie să mă însor. Schimbându-mi viața, voi putea înfăptui și cartea mea. Iar nălucirea cărții ăleia. Zi cu zi mă convin că ea trebuie să se înfăptuiască ca o necesitate divină. Îi spui lui Castri să pună o vorbă bună pentru mine? N-ai decât să-i spui tu? Eu nu mă cobor până la dânsă. Tu poți să o faci, pentru că vă potriviți. Bine. Atâta tot? Aș vrea de asemenea să mă înveți cum să o fac pe Crina să mai ia de bărbat. Pe Crina? Da. Nu știu. Ba știi, e singurul lucru pe care îl știi și lucrul ăsta nu l-ai învățat la universitate. Spune și tu că o iubești, că... Eu sunt un filozof, n-am avut vreme să fac curte femeilor. Și iată că azi nu știu cum să o fac. Îmi devii iar drag, Verișbilț. Doamne, ce cadril fantastic. Eu cu Rudi, Șbilț cu Crina. Să știi că asta mă ambiționează. Crina e acum la universitate. Îi voi vorbi, Șbilț, îi voi vorbi. Voi cerceta-o și voi face-o și pe dânsa să se gândească la tine. Așa, fetiță, vorbește-i, pregătește-o. Că mă vei descrie Crinei, poți să-i spui că sunt un geniu. Să știi că nu exagerez deloc. La revedere, fetiță. Hai, du-te. Dacă izbutezi să mă însor și să-mi dai slujba aia, vei fi fericită. Fericită? Firește, fiindcă scap de mine pentru totdeauna.
Nu-i fi aruncat moneda. Mi se pare că am găsit eu ceea ce cauți dumneata. Proștii am întotdeauna noroc. Domnule Șbilț, eu nu înțeleg de ce dumneata... Bine, dacă ai înțelege, n-ai mai fi norocos. Mi se pare că de rândul ăsta te-ai supărat pe mine. Nu, da. Am să-ți dau o compensație. Ce zici de acest portret pe care Castriș, în prostia lui atavică, l-a comandat ca dar de nuntă Tofanei? Ce să zic? E foarte reușit. Foarte reușit? E o capodoperă! Te pricep și dumneata la pictură cum mă pricep eu în dragoste. Altceva n-ai nimic de zis? Degeaba te uiți. Portretul nu e isprăvit. Dar știi de ce? Nu. Tofana n-a mai vrut să pozeze. Nu ți se pare ciudat că renunță la un astfel de portret? S-o fi plictisit? Domnule Rudi, ești un... Să te lămuresc pe scurt. Pictorul, stând mereu cu ochii pe Tofana, s-a tâmpit. De admirație. De admirație i-a căzut în genunchi. Noi, tinere, suntem oameni mândri și cinstiți. În consecință, l-a poftit pe pictor afară. Nu zici nimic? Foarte frumos din partea verișoarei dumitale. Ești... Iartă-mă. Eram gata să le fac dobitoc. Nu înțelegi că... Stai să-ți mai spun una. Dar vei pricepe și dumneata unde vreau să te aduc. Sunt 2 luni de când Castriș nu mai doarme în aceeași odaie cu Tofana. E o chestiune intimă care nu mă privește. Mă te înșel amarnic. Motivul Tofanei pentru Castriș ar fi că până la măritișul ei ar avea să trăiască în curățenia unei adevărate logotnice. Frumoasă mărturisire. Păcat că e mincinoasă. Adevărul e altul. Tofana e prea cinstită și prea mândră de sine ca să-și poată ierta cinismul de a cocheta odată cu 2 bărbați. M-ai înțeles? Dacă da, atunci pleacă. Dumneata nu te vei putea ridica niciodată până la sufletul ei. Și asta va avea urmări. Noi pedepsim, executăm. Haralambie Șbilț, bunicul nostru, făcea parte din puterea executivă. Hați! Cu Șbilțul, adio, adio. Ar fi trebuit să vină. Mi se pare că e dânsa. Bună ziua, domnule Rudi. În sfârșit ai venit, domnișoară. Nici nu-ți poți închipui de câte ori m-am uitat la ceas. Îți mulțumesc că te-ai îndurat să vii așa cum te-am rugat. Da. Dar nu stai, domnișoară. Ba da, dar numai 5 minute. Vreau să mă întâlnesc cu Tofana la universitate. Dacă îmi dai voie, te voi însoți până acolo. Nu, adică nu am de ce să nu-ți dau voie. Totuși nu trebuie să uiți, domnule Rudi, că dumneata m-ai silit să vin cu un sfert de ceas mai târziu decât mă înțelesesem cu Tofana. Altfel n-am fi putut vorbi numai noi 2. Nu cumva ai de gând să-mi faci o declarație de dragoste? La urmă tot ce se poate. Dar drept cine mă iei, domnule Rudi? Dar dumneata pe mine. Am o părere foarte proastă despre dumneata. Eu, dimpotrivă, am una ideal de bună. Domnule Rudi, ți-o spun verde. Eu sunt o fată care de-abia acum încep să pricep ce-i viața. Dar pentru că sunt încă provincială, mi-am păstrat anumite vederi aspre în chestiile sentimentale. Dar nu mă miră. Ba, le admir. Atunci, iată neînțeleși. Așadar, nicio declarație. Eu am venit la București să învăț carte și atâta tot. Iar eu am venit în țară, adică la București, să mă reabilitez sufletește. Foarte frumos din partea dumitale. Atunci de ce nu te muți de aici? Stau între prieteni. De ce i-aș părăsi? De ce nu lași în pace pe Tofana? Domnișoara, nu știu ce trebuie să-ți răspund. N-am ce face cu răspunsul dumitale. Îți cer doar să o lași în pace. Păcătuiești față de dânsa și față de un suflet bun și cinstit. Domnișoara Grina, te credeam mult mai naivă. De ce naivă? Fiindcă sunt o provincială și am păr blond? Pentru că nu ți-am sărit de gât, deși mi-ești simpatic. Asta n-ar fi naivitate, ci perversitate. Atunci, pentru că văzând ceea ce văd, eu am îndrăznit să spun ceea ce cred. N-ai văzut nimic. Dumneata și cu Tofana sunt... Să știi, domnișoară,
că eu astăzi mă mut de aici, chiar astăzi. Îți promit că ies în oraș să-mi caut casă. Unde stai, domnișoară Crina? Deocamdată nu trebuie să știi, domnule Rudi. Spune-mi cel puțin cartierul. Aș vrea să mă știu în apropierea dumitale. Domnișoară Crina, te iubesc. Nu. Dă-mi voie să îngenunchez la picioarele dumitale. Asta nu. Ai, domnișoară, este întâia oară când îngenunchez în fața unei femei, pentru că e și întâia oară când o femeie îmi dă fiorii respectului ce îi se cuvine. E un omagiu pe care ți-l aduc. Ai un dar de a mă tulbura, domnule Rudi. Te rog, scoală-te. Îmi creezi o situație sentimentală al cărei rost nu-l înțeleg. Te rog, domnule. Dă-mi nădejdea că într-o zi, când mă vei vedea că într-adevăr m-am făcut și eu om ca toți oamenii, dă-mi nădejdea că într-o zi nu-mi vei refuza mâna. Nu, eu nu vreau un răspuns pripit. Ai face o faptă rea. Răspunsul meu e atât de hotărâtor? Am nevoie de un suport moral. Și acel suport ești dumneata. Altfel, mă duc la fund. Dacă gândul dumitale e același ca și vorbele dumitale, n-am niciun drept să-ți omor nădejdea. Îți mulțumesc, domnișoară. Îmi dai voie să-ți sărut mâna? Să se tragă clopotele mitropoliei! Dobitoc frumos! Și tu ești un dobitoc, Castriș, dar un dobitoc să-abia. Te rog să faci glume cuvincioase. Și eu sunt un dobitoc, Castriș, dar un dobitoc inteligent. Uite, m-am făcut și eu dobitoc. Pleci, domnișoară? Da, mă așteaptă Tofana la universitate. Dacă îmi dai voie, te însoțesc. Domnule Șbilț, ne dai voie să... Din partea mea, toată libertatea. Tot libertinajul! Țineți gura, Șbilț, și nu mai jigni. Mă duc să-mi iau pălăria, Crina. N-am făptuit nimic rău, domnule Castriș, de aceea nu mi-e rușine să vorbesc cu dumneata. Nu m-am îndoit o clipă de dumneata, domnișoară. Vrei chiar să vorbim acum? Nu acum, mâine. Dar numai cu dumneata aș vrea să vorbesc. De ce nu și cu Tofana? Nu, cu Tofana mai târziu. Te rog chiar să nu-i spui nimic. Tofana mi-ar da sfaturi pripite, pe când dumneata ești o fire mai potolită. Ai viziunea realității mai clară. Te rog, domnule. Frumoasă părere ai despre prietena dumitale. La revedere, domnule Castriș. Așadar, pe mâine, tot pe la orele astea, da? Fetițo! Da, domnule. Fetițo! Asta e formula mea de dispreț, fetițo. Stâmpără-te, nebune. Da. Am să te spun eu, Tofan. Să fie Serena ușoară. Potolește-te odată, Altfel vei înspre mărcuța. Dacă aș ști că plânsul nu stinge ura, aș plânge cu hohote și gemete ca o femeie părăsită. Dar nu plâng, pentru că m-aș potoli ca un zevzec. Aș mânca sticlă pisată, aș înghiți o tavă de jaratec și mi-aș întoarce unghiile pe dos. Ce-ți, omule? Rudi e tipul cel mai ticălos pe care l-am întâlnit vreodată. Ușuratic, poate, dar ticălos nu. Asta o spui tu, fiindcă judeci cu șira spinării. Eu nu sunt pătimaș și deci judec imparțial. Spune-mi, iubești pe Crina? Am iubit-o, am idolatrizat-o, am spiritualizat-o. Acum am îngropat-o cu dricul primăriei. Castriș, omul ăsta mi-a dat lovitura măgarului. O compensație, ești leu. Un leu ce sfâșie. L-am răbdat când l-am răbdat. Dar de acum păzească-se de mine. Poftim, mă doare și capul. Dacă nu te potolești, ai răbdare până mâine, când mă va lămuri Crina. N-are ce lămuri, Castriș. Ceea ce m-a nenorocit pe mine e faptul că am avut prea multă minte. În privința asta tu ești un fericit. E adevărat, am cât îmi trebuie. Ceva mai puțin, dar asta se aprind și mai bine. Vai că mă doare capul. Castriș, am nevoie de un pol. Ca să-l bei? Da! Doar din pricina ta mă doare capul. Tu m-ai întors din drum ca să vezi cel mai detracat viciu.
Hai, dă-mi polul că mi-e sete. Nu mai bea, un doctor mi-a spus că ești candidat la paralizie cerebrală. Creier de geniu, Catri. Creier alcoolizat, dragă Șbilț. Poftim polul. Vreau să văd dacă iubitul meu cumnat este om de ispravă. Mulțumesc pentru pol. Ți-l primesc cu plăcere pentru că tu mai vreau să-ți dau și eu câteva informații care vor echivala cu onorariul acordat. Rudi e cel mai ticălos om de pe pământ. Asta e o părere și nu informații. Omul ăsta și-a bătut joc de 2 ori de mine și odată de tine. De mine? Da. Mi-a furat-o pe Crina. Mi-a necestit pe vara mea, iar pe tine te-a încornorat. După cum vezi, astea sunt informații și fac un pol. Hai, la revedere. Ai nebunit de-a binelea. Vei fi vrând și dovezi. Știi tu de ce Tofana citește zi și noapte ca o disperată? Ține să-și ia licența în iunie. Firește că pentru asta. Dar pentru ce numai decât în iunie? Să-ți o spun eu? Vrea cu orice preț și cât mai curând să-și facă un mijloc de trai pentru ea și pentru dânsul. După examen vom avea nuntă. Nunta noastră, nebunule. Tu le vei fi naș, deși ai mută de fin. Mare prosteș, mai casteș. Sunt 2 luni de când găinarul ăsta mi-a intrat în familie. Ești nebun, dar nebun curat. 2 luni sunt abia de când a venit Rudi, dar exact 2 luni. Exact 2 luni. Nici eu nu susțin că-s mai multe. Astăzi, după cum vezi, e un fel de aniversare. Eu am avut fericirea să-i surprind într-un concert de mandolină. Nu Rudi e cel mai mare ticălos, ci tu. Ca să-ți răzbuni pierderea Crinei, mă insulți pe mine și pe vara ta. Adevărul nu insultă, ci servește dușuri reci prostiei calde. Moralitatea Tofanei nu are asemănare și tu, într-un sfert de oră, o arunci în brațele unui necunoscut. Și să-ți mai aduc o dovadă. Știi tu de ce Crina te-a oprit să-i spui Tofanei despre ticăloșia de adineaură? Dânsa știa legăturile dintre ei și Crina știa? Dar bine, nebunule, Tofana, tocmai în ziua sosirii lui Rudi, după ce întâi refuzase căsătoria noastră, tot ea mi-a propus-o, cu o însuflețire ce m-a uimit. Ai uitat că am băut șampanie în seara aceea. S-a legat ochii cu un văl de mireasă. Nu, cu neputință. La urma urmei n-avea nevoie să mă îmbrobodească cu nimic. Cu Sila nu puteam ține, era slobodă să plece și asta o știa prea bine. Un bărbat pleacă oricând și oricum. O femeie însă nu pleacă decât atunci când are cu ce, nu numai cu cine. Ești un monstru. Dovedesc! În aceste 2 luni, câte parale i-ai dat? Mai mult ca de obicei, dar pentru Rocky. Le păstrează până după nuntă, vrea să-mi fac o surpriză. Surpriză, da, dar Rocky nu! Un post de profesor în capitală, grație influenței rudelor tale, se poate căpăta. Mi se pare că ai și început de mersurile, nu? Te servești de amănunte reale pentru a scoate din ele ticăloșiile. Ticăloșiile cele mai murdare. Vine aici la fereastră. Uite că vin. Ia, privește. Bălăpăresc din mâini și rânjesc ca 2 câini. Asta înseamnă că se ceartă de-a binele. Și ce dacă se ceartă? Cearta între femeie și bărbat înseamnă că au dus intimitatea prea departe. De ce gâfâi? De ce gâfâi, Castriș? Mă abțin, altfel te-aș lovi. Bine că mi-ai spus. La revedere. Șbilț, ai ajuns de nesuferit. De ce ai insultat pe Crina? Petită, n-am insultat-o. I-am făcut nițică morală. Ce? Am surprins-o pe când îl săruta pe Rudi. E adevărat, am văzut-o și eu. Bine. Și tu minți! Rudi! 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 N-am crezut-o pe Tofana atât de proastă. S-a dat de gol. Ca o dobitoacă. Mi-a făcut neamul de râs. Pleacă, Șbilț, pleacă! Da, unde voi dormi la noapte? Ține banii ăștia.
100 de lei. Îmi dai voie să-ți dau și eu un sfat? Înainte de a se reîntoarce Tofana, trageți câțiva pumni în cap. Asta domolește furia și tu în clipa asta ai nevoie de liniște. Adio, Castreș. Adio. Șpilț are dreptate. Decât să te lovești cu capul de pereți, mai bine îți tragi cu pumnii în cap. Într-adevăr, m-am mai liniștit. Ai intrat și tu în doar lui Șpilț? Minți ca un copil. Am spus ce am văzut. De ce ți-ai ieșit din minți când ai auzit de Crina că l-a sărutat pe Rudi? Ești geloasă? Ai plecat ca o furtună spre acele socoteală de o faptă ce nu te privește, de la un om ce iarăși nu te privește. Dacă nu mă privește omul, mă privește fata. N-aș vrea ca biata Crina să cadă victima unui fluture. Înainte de a te fi gândit la Crina, trebuia să te gândești la tine. Ce? Tofana, te-am cinstit, te-am ridicat deasupra mea însumi. De ce? De ce ți-ai bătut joc de cinstea mea, de sufletul meu? De ce? Mi se pare că accesele tale de gelozie au intenții insultătoare. Știi bine că nu-mi plac ifosele de autoritate și nici accesele de furii. Ia promură. Zadarnică înfruntare. Însuși vărul tău ți-a făcut rechizitor. Ticălosul. Așadar, recunoști? Da. Recunoști? Da. Orice fire se pleacă când se simte vinovat. Eu nu mă simt cu nimic. Dragă mea, dar adulterul ce? Nu există adulter între noi. Nu suntem soți, ci prieteni. Te-am prevenit din vreme că ne vom despărți. M-ai prevenit, adevărat, dar în aceeași zi mi-ai propus tu singură căsătoria. Da. Îmi găsisem în ziua aceea fericirea. Tot tâlcul vieții mele. Am vrut să te înveselesc și pe tine. M-ai înșelat cu scopul să mă împrobodești, ca în liniște să-ți pregătești mijloacele de trai în viitor. Dacă o știi și pe asta, nu mai neg nimic. M-ai pigonit ca pe o cerșetoare. Mă insulți. Aș fi meritat un sfârșit mai generos. Poate că ai dreptate. Și acum când știi tot, ce mai vrei de la mine? Să-mi spui ce ți-ai pus în gând. Să plec chiar acum de aici. Dar nu-i nevoie. Deranjul acesta mi-l iau eu asupra mea. Afară de lucrurile mele personale, restul e al tău. Pentru că nu mi-arde acum de împachetat, voi trimite pe seară un comisionar care îmi va face cuferle și apoi le va ridica. Omul meu va lua și portretul de deasupra ușii. Portretul meu? Că al tău nu are nicio însemnătate. E o lucrare de o mare valoare artistică pe care m-am obișnuit să o admir. De o lună încoace în fiecare zi trebuie să mă dezobișnuiesc de a o mai admira. Și acum, după ce am pus la cale ieșirea din indiviziune, pentru că m-am liniștit cu desăvârșire... Te-ai liniștit? Da. Foarte bine. Asta mă face să nu am nicio mustrare de cuget. Îndată ce în momentul despărțirii noastre stai liniștit, ca un negustor care a scăpat într-un faliment fraudulos cu mici pierderi, înseamnă că nu m-ai iubit. Ba, te iubesc. Și acum te iubesc, Tofana, ca un prost. Numai că eu, în momentele critice, am ceva din calmul stâncii bătute de obrăznicie a valurilor. Oricum, atitudinea asta mă jignește. Ție-ți rămâne trufia, mie calmul. Vrei să te măriți cu Rudi? Ce-ți pasă? Ba-mi pasă. Pentru că dacă nu te măriți cu Rudi, am nădejdea că te vei reîntoarce la cel pe care l-ai jignit, cine știe, poate fără voie. Păcatele femeilor nu se datoresc sufletului, ci unor anumite scrântele organice. Atunci să ți-o retez scurt. Peste o lună mă mărit cu Rudi. Dar Rudi vrea să se însoare cu tine? Prea ești sigură de flușturaticul ăsta. Face tot ce vreau eu. Să dea Dumnezeu să fie așa. Asta m-ar scuti pe mine de a-i mai cere socoteală pentru ticăloșia făptuită asupra mea. De îndată ce te ia, înseamnă că n-a voit să mă insulte. A luptat să te cucerească și a lupta nu înseamnă a jigni.
Ești bună să treci alături. Vreau să vorbesc și eu cu dânsul. Mă vezi, sunt foarte liniștit. Am dreptul să-l întreb ce gânduri are cu tine. Ba nu, ne-am despărțit, s-a isprăvit. Sunt majoră și nu am nevoie de tutor. Am dreptul să cer acestui om certitudinea că te va lua de soție. Altfel mă socotez jignit. Te rog, Tofana, te rog, treci dincolo. Bine. Rudi! Rudi! Ce? Rudi? Da. Vino, da. Unde? Unde te duci cu geamantănașul și cu mandolina, dragul meu? Mă mut. Te muți? Dar poți să vorbești cât de tare, sunt singur acasă. Tofana s-a dus după Crina la universitate. De ce te muți? Mi-a cerut cineva. Și pe acel cineva trebuie să-l ascult. Ești bun să intri puțin la noi? Nu. Vreau să-ți vorbesc ceva. Mă așteaptă Birja. 5 minute. Lasă geamanta aici. Te rog. Poți? Da. Intră. Cu adevărat e singur? Da, ia loc, te rog. Am auzit că te însori. Ți-a spus Crina? Pe ce are a face Crina cu însurătoare? Pe cu dânsa e vorba să mă însor. Vorbești serios? Da. De ce? N-am nimic împotriva Crinei, dar ți se prezintă o partidă mult mai bună. 10.000 de lei zestre, post de profesoară în capitală și un apartament bine mobilat. Cu coana aia să-și mute gândul. Și totuși va trebui să o iei. E, asta e, va trebui. Dar de unde până unde va trebui? Te-ai obligat să o iei de soție. Nu m-am obligat față de nicio femeie. Nici față de Tofana? Castrici, te rog, nu glumi, tu ești nebun sau... Legăturile mele cu Tofana, din clipa aceasta fiind rupte, din pricina cui o știi bine, sunteți liberi acum să vă cununați. Acum, pentru că am ținut la femeia aceasta, țin să-i asigur, pentru început, o viață fără lipsuri, așa cum a trăit și până acum. În acest scop îi fac un dar de 10.000 de lei, mobilierul de față, și nădăjduiesc că îi voi asigura și o catedră în București. După cum vezi, o partidă peste prevederile tale, ca să nu zic peste ceea ce ar putea pretinde un tânăr în situația ta nelămurită. O fi. Dar nu primesc. Gestul tău o fi el de boier, dar oricât de sărac aș fi, n-am uitat că nu sunt mai prejos decât tine. Refuz. Dacă darurile mele te jignesc, n-am decât să le retrag. Nu, păstrează-ți-le pentru un alt ginere. Eu nu sunt fecior de vechil ca să mă căsătoresc cu metresa stăpânului meu. Rudi, bagă de seamă. Dacă te crezi ofensat, îți stau la dispoziție. Nu insulta, ci murdărit. Murdărit? Da, nu te-am murdărit eu, ci ea și numai ea. Liniștește-te puțin. Și am să-ți povestesc eu tot ce s-a întâmplat. Ești un Michel. Haide, povestește. Mi-a sărit de gât, Castriș! Mi-a sărit de... Minți ca un escroc. Eu mint? Asta mi spui în față? Pe atunci să mă explic. Am anunțit de tot. Nu lăsa să mă insulte. Călosule. Grumă la casă. Ce faci? Omoară-l ca pe câine. Călosule. Castriș, dacă-l omori, sunt a ta meveci. N-ai capul cu piciorul. Dumnezeule, ce m-ai îndemnat să fac? Tofana. Dacă-l omoram, dacă... Dumnezeule, am nebunit. Nemernicul, lașul, ticălos. Crina, am venit. Credeam că nu vei veni. Nădăjduiam. Te supăra? Nu. Adică te-aș minți dacă ți-aș spune că nu. Și eu îl iubesc pe Rudi. E o jertfă pe care știu să o prețuiesc. N-am uitat binele pe care mi l-ai făcut. Și apoi
Apoi am cântărit dragostea noastră și a ta, Tofana, e cu mult mai grea decât a mea. M-am resemnat. Dacă m-am dat la o parte, am dreptul să te întreb cu ce gânduri ai venit. Vreau să-l văd. Trebuie să-l văd. Altfel nu știu ce se va întâmpla cu mine. Din nenorocire fuge de tine ca de un blestem. Altfel n-ai fi avut nevoie de scrisul și scălitura mea. Tofana, de ce m-ai îndemnat să-i scriu? Ce-ar zice lumea despre o fată care dă întâlnire în scris unui bărbat acasă, în odăița ei, după orele 2 noapte? Scrisoarea o vei avea îndărât. Eu cer cum va veni fi liniștită. Înainte de toate mă voi gândi la tine, la cinstea ta, Crina. Dar n-ar fi mai bine să o rup sau să o ard? Nu, mie în mână să mă dai. S-ar putea să nu ne întâlnim mâine. Unde să ți-o pun? Uite aici, da, dicționarul ăsta. Tu unde dormi noaptea asta? La cămin. Bine, atunci du-te. Și îți mulțumesc încă o dată pentru ajutorul pe care mi l-ai dat să mă întâlnesc cu Rudi. Eram datoare să fac ce-am făcut. Mai bine de 10 zile ai suferit, ai plâns, ai tânjit de lipsa lui, de dorul lui. Eu nu l-am iubit niciodată atât. Ba, dacă m-aș compara cu tine, aș putea spune că nu l-am iubit deloc. Mă duc, Tofana, dar mi se strânge inima de durere gândindu-mă la bietul Castriș, pe care și de rândul acesta îl înșel. Sunt eu vinovată că nu se hotărăște să se desparte de mine? Dacă m-ar iubi cineva atât de mult, aș ști să-mi înfrânez inima, oricât de năvalnic ar fi. Nu te amesteca, dragă Crina, acolo unde nu minte, dar sufletul tău nu poate să priceapă. Adică de ce mintea ar putea și sufletul nu? Oare mintea mea e mai pricepută decât sufletul? Vorbești prostii, fetiță. Șpiț? Iar eu cam beat, dar tot șbilț. Adică geniu. Bună seara la fetițe. Da, domnișoară Crina. Am încetat de mult să nu mai prostern la piciorușele dumitare de îngeri căzut din paradis. Acum nu mă mai închin decât în fața oglinzii când o anumită persoană se uită întrânsa. În 2 am crezut pe pământul acesta putregăit. În mine și în dumneata. Uitasem că Dumnezeu e unul și numai unul. Fetițo... Cum de-a venit aici, Tofana? Eu i-am spus să vină, lasă-ne, Crina. Da, fetițo, lasă-ne. Tofana ți-a spus o vorbă mare. Sufletul tău nu poate să priceapă anumite suflete. În privința asta tu semeni cu Castriș. V-aș propune să vă căsătoriți. E o pereche ideală, 2 firi firești, nici mai mult, nici mai puțin, atât cât trebuie unor oameni cum se cade să mănânce, să doarmă, să se mulțească în pace și onor. Și știți voi de celelalte firi, de cele puține, bineînțeles, care trec peste marginile firii omenești. Crina, nu încerca să-l înțelegi. E beat. Pleacă, altfel ne va găsi Rudi pe câte 3. Și ai vrea să mă găsească numai pe voi 2? Numai pe mine, Crino. Dânsul de ce mai venit? Să-mi aducă ceva pentru Dumnezeu. Crina, pleacă! Altfel tot ajutorul pe care mi l-ai dat nu mai prețuiește nimic. Bine, plec. Și Dumnezeu să-ți dea ceea ce-ți lipsește, măsura. Plec cu inima îndoită, presimt că n-am făcut bine ce am făcut. De ce? Dacă aș ști de ce, ar fi altfel. Aș ști ce să fac. Mă lași să plec, Tofana, fără să-mi spui niciun cuvânt care să-mi liniștească bătăile inimii. Ți-l spun eu, fetiță. Nimic nefiresc nu se va putea întâmpla. Hai, pleacă fără grijă. Așadar mă lași să plec, Tofana. Mă lași să plec cu grija în suflet. Da, du-te și lasă-ne în pace. Mult te-am iubit. Argilă lipicioasă și sfărâmicioasă. Am crezut într-un idol pe care apoi l-am sfărâmat cu picioarele. Îmi voi face un altul. Dumnezeu e fantezia omului, așa ca zeii, și așa schimbă omenirea credința. Du-te, Crina. Hai, pleacă. Cu mine cred că nu vei face pe nebunul. Mi-ai adus? Da, iată. E foarte simplu. Și mic ca un bibelou. E încărcat. Are 6 gloanțe.
Ca să nu te mai încurci, l-am despiedicat. Vei apăsa doar pe trăgaci. Când sunt beat, am nevoie de parale multe. Cred că nu mai ai niciun motiv să fii zgârcită cu mine. Banii de acum înainte nu-ți mai folosesc la nimic. De unde știi tu? Beția mă face proroc. Dăm banii și nu mai mă ține de vorba. Acum pică dobitocul la frumos și reprezentația se va amâna pe cine știe când. Iată, poftim. Tot ce am e al tău. Pomana sufletului tău e cam mică. Se vede că nu ești de neam. Ori ți-ai lăsat zestre acasă. Pleacă! Nu uita că din pricina ta mi se trag toate nenorocirile. Eu și mă așteptam să-mi mulțumesc. Te urăsc, Jbit, te urăsc. Eu, dimpotrivă, am început să te iubesc. Mie unuia îmi pare rău că te pierd. E mai bine așa. Tu, Tofana, n-ai putea fi niciodată o colaboratoare a operei mele magnifice. Tu stârnești patimi și aș cădea în păcat cu tine. Asta o simt mai ales când sunt beat. Pleacă din ochii mei. Mă gonești ca pe un câine, fiindcă te jigănesc dorințele mele? Cu atât mai bine de opera mea. Somn veșnic, fetițo. Scris a fost ca sângele tău să scrie primul capitol al cărții mele. Adică nu, greșesc. Nu, chiar greșesc. E al doilea. Te înșelă amarnic, Jbit. Un revolver și câteva gloanțe nu înseamnă numai decât sânge. Ceea ce crezi nu se va întâmpla. Asta n-am zis-o. Nu revolverul face să curgă sângele, ci însuși sângele e vărsător de sânge. Asta se vede din pricină că se adună prea mult sânge la inimă și la creier. În medicină se numește congestie. Iar popular, patimă. Patima roșie. Fetiță, tu o cunoști cu sufletul, eu cu mintea. Căci iată de ce aduc revolverul, iar tu vei apăsa pe trăgaci. Noapte veșnică, fetiță. Și nu uita că s-am pus revolverul în poșetă. Vezi să nu faci neamul de râs. Jbilț, ia-ți revolverul. Aha. Se teamă ca vorbele mele să nu se îndeplinească. Ocolești fatalitatea. Asta nu-i îndrăzneală, ci prostie. Ia-l și pleacă. Iată că-l iau. Tu nu te tragi din feciorii lui Haralam, ești Bilț. Măta a păcătuit ca și tine. Ești o venetică în familia noastră. Dacă te temi de revolver, zvârle-l pe fereastră. Dacă nu se ispitește, poate sta foarte liniștit în poșetă. Revolverul, să știi că este un burghez foarte cum se cade. Nu te scuipă cât timp nu-l tragi de limbă. Fă ce vrei, nu mai pleacă odată, altfel plec eu. Dacă aș avea vreme, asta să văd și pe asta. Familia lui Jbilț a degenerat cu totul. Te las cu bine și la mulți ani! Să fac lampa mai mică și să-l aștept. Ia, uite-l pe tine. Câtă emoție pentru o secătură. Cum să-l primesc ea? Domnișoară Crina, noapte bună. Nu înțeleg, domnișoară, de ce nu-mi răspunzi. Și de ce ai făcut lampa mică? Nu m-ai emoționat îndeajuns cu scrisoarea dumitale neprevăzută? Hai, te rog, fă lampa mai mare și spune-mi un cuvânt. Altfel plec. Am nevoie de un cuvânt al dumitale. E pentru întâia oară în viață că am nevoie de o încurajare. Nu mă face să cred că dormi. Tofana! După cum vezi, emoțiunea dumitale e lesne de înțeles. Jbilț
ți-ar spune că e un caz de telepatie, dumitale, căruia femeia nu-ți mai poate face nicio surpriză. Ți s-a mai întâmplat așa ceva? Oricum, întâmplarea dumitale mi-amintește de Erica Venturiano. Și dânsul era un mare cuceritor grozav, vă asemănați. Numai o singură deosebire. Venturiano a dat peste coana Veta, iar dumneata peste Tofana. Ai căzut victima unei farse, domnule, și ești bat jocura unei femei. Victima unei curse. Glasul tău ironic, privirile tale zăpăcite pe care le arunci când spre mine, când spre poșetă. Ce? Știu ce ai în ea. Un revolver? Nu, te înșeli. Am un pumnal muiat în venin de năpârcă. E un revolver, Tofana. Pumnalul cere mai mult curaj și tu curajul acesta nu-l ai. Trebuie să știi că eu mă trag dintr-un hingher, iar dumneata nu ești decât un cățeluș înzorzonat cu panglicuțe. Da, apropo, știi că n-ai haz deloc? Unde ți-e mandolina? Mandolina și-a trăit traiul. Am jertfit-o crinic. Mi-am transformat trecutul în cenușă. Vreau să apar curat în fața ei. Iartă-mă că ți-o spun. Dar bag de seama că nu vrei să iei loc. Ești grăbit. Crinei ai fi sacrificat toată noaptea. Când o fată te cheamă acasă la dânsa, nu înseamnă că ți oferă și patul. Și atunci de ce ai venit? Să stau un ceas de vorbă cu Crina. Să vorbim împreună despre viitor. Întoarcerea mea în București n-a fost stearpă. M-am pocăit și m-am pus pe lucru. După cum știi, sunt reporter la Gazeta Franțuzească. Muncesc alergând și mi se încrețește fruntea redactând o informație. De 10 zile am bucuria de a constata că în sfârșit am izbutit să aștern 2 cuvinte pe hârtie. Nu am încă obișnuința scrisului, dar am să o capăt. Vreau să trăiesc și să trăiesc cinstit. Simt această nevoie pe care mi-o cere sufletul meu, oropsit și neglijat. Din pricina voastră, a femeilor, care v-ați agățat de gâtul meu și nu mă lăsați să trăiesc cum trebuie. În viața mea n-aș putea spune că am cucerit o singură femeie. În schimb, ele, cu sila chiar, m-au făcut amantul lor, întreținutul lor. Ce rușine! Iată-te, deci o victimă. Poate și o victimă a mea. Mai cu seama ta. Ești cinic. Dezgustător de cinic. A spune sincer adevărul nu înseamnă a fi cinic. Dar nici a fi brutal. Brutalitatea e semnul oamenilor timizi. Rabdă din pricina timidității lor zile și luni întregi. Ca într-o clipă oarecare să le sară țandăra pentru un lucru de nimic. Dovada să o dau chiar acum. În loc să plec, stau pironit pe scaun și aștept să mă împuște. O presimt. Și presimțirile mele nu mă înșală. Și de ce ai venit, dacă ai presimțit? Am presimțit cam târziu. Intrasem pe poartă, deschisesem această ușă, mă apropiasem de masa asta. De ce vrei să mă omori? De ce m-ai adus aici? Fiindcă te iubesc. Adică, știu eu dacă te iubesc. Hotărât n-aș putea spune ce fel de simțăminte am pentru tine. Poate să fie o simplă sugestie, o autosugestie, dar oricum e un sentiment ce există și mă chinuiește. Rudy, de ce nu vrei să te faci om de treabă, Rudy? Pentru că nu mă lași. Tu m-ai silit să-mi înșel prietenul care m-a primit cu brațele deschise și m-a ajutat ca pe o rudă. Da, te-a ajutat pentru că am stăruit eu. Cu atât mai rău pentru amândoi. Îi sprăvește odată cu felul ăsta de a mă judeca. Mă săcă într-atât încât mă faci să regret că în loc de unghi n-am chiar te-aș sfârșia. Iartă, Rudy, știi de ce te-am adus aici? Nu ești curios? Rudy, căsătoria noastră trebuie să se facă. Nu, tu înțelegi că o vreau cu prețul oricărei jertfe. Te-ai infiltrat în sângele meu. Nu mai pot fără tine, Rudy. Iar eu, Tofana, te rog la rândul meu să renunți. E cu neputință ceea ce vrei.
Căsătoria aceasta este o imposibilitate, fiindcă dorința mea de reabilitare se bate cap în cap cu firea ta pătimașă, Tofana. Tu ai nevoie de un om cum e Castriș. Reîntoarce-te la dânsul. Da. Eu am nevoie de Crina, de începutul ei de viață. Numai așa îmi pot reîncepe și eu viața. Dacă mă iubești, fă jertfa asta, renunță la mine. Te asigur că nu pierzi. Ăsta ți-i răspunsul? Răspunsul meu cel de pe urmă. Lasă-mă să-mi revin, Tofana. Și am să-ți fiu recunoscător. Am dreptul și eu, ca toți oamenii, la mulțumire de sine. Privește scrisorile astea. Scrisorile astea, numai și numai de la femei. Dar ce sunt eu? Stai! Nu cumva ai rupt și scrisoarea Crinei? Am însărcinarea de a-ți o lua. O scrisoare în mâna unui bărbat ca tine e tot ce poate fi mai periculos pentru o fată. Mi-o cere chiar Crina? Bineînțeles. Dacă o cere dânsa, atunci... Nu. Nu-i nevoie să mi-o dai chiar mie. Bag-o în dicționarul de pe etajeră. Îmi dai voie să-i scriu câteva rânduri? Te privește. Mie nu-mi citești ce-ai scris? Asta nu pot. Dar dacă vrei, citește-o singur. Farsa dumitale, oricât de tragică ar fi, nu poate să mă îndemne decât a te iubi și mai mult. Nu uita că mi-ai dat voie să nădăjduiesc că într-o zi N-are niciun revolver. vei fi soția mea. Nu uita că eu trăiesc numai și numai pentru această nădejde. De ce fluieri? Sunt vețel. Hai, zău, Tofana, zău. Hai să ne încheiem aventura asta dându-ne mâinile și sărutându-ne ca doi prieteni. M-am folosit de faptul că ți-ai uitat poșeta lângă fereastră. Am deschis-o. Și în loc de revolver cu țeava ghintuită, n-am găsit decât o oglindă, un puf și un tub cu alifie de struguri. Ai, e târziu, Tofana. Hai, nu uita că bietul Castriș ar putea să te bănuiască. Hai, parcă eu nu știu că v-ați împăcat. Noapte bună, Tofana. Noapte bună și... Uită-mă. Drept să-ți spun... Eu n-am meritat dragostea ta. Rămâi aici în noaptea asta. Trebuie să rămâi. Tofana. Trebuie să-mi dai această satisfacție. Satisfacție? Dar cu ce te-am jignit? Ai îndrăznit să mă îmbrățișezi. Te-am îmbrățișat pentru că te-ai atârnat de gâtul meu. Dacă erai un om cinstit, îmi descleștai brațele și mă dădeai la o parte. O femeie poate să aibă o clipă de rătăcire, o criză de nervi. Datoria unui bărbat este să nu se folosească de dânsa. Un bărbat nu trebuie să râvnească niciodată o femeie care e mai presus de dânsul. Un bărbat nu poate refuza o femeie. O secătură, nu un bărbat. Trebuia să-ți dai seama că nu sunt o femeie pe care să o ai și apoi să o lași. În noaptea asta trebuie să fie al meu. Mâine ești liber cu desăvârșire. Gândește-te. Ciudată satisfacție! Da, fie. Să ne încheiem așadar dragostea noastră cu o noapte veselă și chiar pasionantă. Cunosc eu undeva un local discret. Vom mânca, vom bea, vom cânta. Hai să plecăm. Nu? Aici. Aici? Aici. Cu neputință. Ți-am mai spus, aș săvârși un sacrilegiu. Tocmai de asta vreau aici. Tu ți-ai bătut joc de mine. E rândul meu acum să-mi bat joc de ceea ce crezi tu că ai mai curat. Aici vreau. Aici, în patul Crinei. Tofana. Mâine dimineață, când Crina va bate la ușă, îi voi striga, intră! Și ea va intra și ne va vedea goi, ca în paradisul pierdut. Adio, Tofana! Nu ești de aici până mâine dimineață. Îndrăznește și ia încheia cu sila. Aștept ca bunul tău simț, Tofana, să biruiască pe celelalte.
Nu uita ce ți-am spus adineauri. Timizii sunt brutali. Aș vrea să o văd și pe asta. Poftim! Deschide ușa. La ziua de apoi. Deschide ușa, Tovana. Nu știi ce înseamnă ziua de apoi? Deschide. Frângem mâinile. Să mă doară cât mai mult. Să nu-mi pară rău după aia. Așa. Dă-mi cheia sau surând degetele. Trăsnești să brutalizezi o femeie ca mine? Mi-o plătești, tu. Mi-o plătești. Au! Ce-ai făcut? Ajunge, Tovana, ajunge. Așa. În patrula pe câine. Rudi. Dragul meu, drag. Rudi, nu muri. Rudi. De-abia acum te-am pierdut. De-abia acum și pentru totdeauna. Nu mă părăsi așa de grabă. Nu cumva sunt Crina și Castriș. Ba da, ei sunt. Cu atât mai bine. Fără abia ce auzi și ce vedea.